Las că am dat. Ce-ai dat? Deci, nu știu cum, dar... Deci... Lasă pe ăsta să-i batem pe ăla. Pe ăia. Nu știu de ce s-a oprit filmarea, dar... Pe ăla. E bine că am observat rapid. Nu știu de ce, dar... Te rog, bate-i. În fine, o să facem partea a doua. Facem partea a doua, partea... Cred că l-am scos de la încărcat. Hai mă, serios. Laptopul. Dacă faci win o să-l postez, dacă nu, nu. Ba da, postez. Să fie clar, am făcut 10 kill-uri. Da, mă, da, partea a doua, eu spun. Nu, postez și partea a doua. Bine, mă, na. Parcă-i canalul tău. L-am bătut și pe ăsta. Parcă-i canalul tău. Mai trebuie să-l bat pe ăsta. Ăla-i noob. Bă, da, ăla-i noob. Bine, mă. Bravo. Bun, și cam atât a fost cu episodul ăsta. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem altă dată. Pa!